Salutare toată lumea! Eu sunt RagerG și bine v-am găsit la prima mea prezentare de coduri în GTA. Mai precis la GTA 3. Am menționat și în Iceberg că urma să fac acest clip scurt pentru că deși am făcut jocul 100% complet pe live-uri acum ceva timp, n-am folosit niciun cod. Bine, mai puțin în unele instanțe la Caterinca, dar nu contează asta. Ca să pot spune că am văzut tot ce are de oferit jocul ăsta, trebuie să analizez puțin și codurile. Pentru cine nu știe deja ce sunt alea coduri sau parole, acestea reprezintă o succesiune de taste sau butoane care, dacă sunt introduse corect în joc, vor realiza diverse comenzi în funcție de codul băgat, de obicei afișând un mesaj de notificare. Întrebarea e, oare au o semnificație literele pe care le tastăm sau sunt pur și simplu la mișto? Evident, aici mă refer strict la versiunea OG pentru PC, dar voi lăsa pe ecran și combinațiile de butoane de la console pentru toate codurile. Pentru versiunea de mobil se pot folosi dacă puteți conecta o tastatură sau dacă puteți să o utilizați pe cea a telefonului. Știu că este un joc vechi și probabil toată lumea știe deja de treburile astea, dar am zis totuși să fac acest clip cu scopul de a explica unele funcții care poate nu sunt așa cunoscute. Înainte de a începe, să știți că puteți folosi liniștiți majoritatea codurilor dacă vreți să faceți 100% complet jocul, dar unele dintre acestea pot afecta gameplay-ul și nu se pot dezactiva, așa că nu recomand să salvați jocul în cazurile respective. În Definitive Edition, dacă folosiți codurile, nu veți mai putea debloca achievement-uri. În rest, sunt aceleași ca în original, cu mici excepții, pe care oricum le voi preciza pe parcurs. Codurile pot fi băgate oricând, fie în timpul jocului, fie în meniul de pauză. Mă rog, cel puțin în versiunea originală de PC. În Definitive Edition am observat că nu se poate în meniu. Voi pune secțiunea fiecărui cod în descriere pentru cei ce caută ceva specific. De ajuns cu intro-ul, să începem! Viață. Gesundheit. Provine din limba germană și înseamnă sănătate. Acest cod reface viața lui Claude și a mașinii pe care o conducem. În Definitive Edition, mașina este reparată și din punct de vedere estetic. Armura. Tortoise ne oferă armură. Presupun că se referă la carapacea de țestoasă. Arme. Urlând de 3 ori arme în viața reală nu ne oferă nimic, dar în GTA 3 primim toate armele. Odată ce am introdus codul, acesta nu se resetează atât timp cât nu tastăm altceva. Astfel putem continua să scriem guns de câte ori vrem pentru a primi armele din nou și din nou și din nou, înțelegeți ideea. În Definitive Edition nu se poate face asta și trebuie scris de 3 ori guns de fiecare dată. Bani. Dacă eram bogat, eram departe, dar nu sunt, așa că If I Were a Rich Man ne oferă în joc $250.000. Cum am mai zis, codurile nu ne opresc din a face 100% și nici nu ne influențează în mod negativ criminal rating-ul din statistici. Totuși, pentru că primim bani cu acest cod, crește rating-ul, fiind astfel un fel de excepție de la regulă. Tank. Give us a tank se traduce în dă-ne un tank și chiar primim. Acesta cade în fața lui Claude și e gata de luptă. Recomand să fiți aproape de stradă totuși. Bang, bang, bang. Doar că în loc să dispară murdăria, dispare omenirea. Codul face ca toate autovehiculele din jur să explodeze instant. Se poate proceda la fel ca la codul pentru arme, dacă vreți explozii continue. Chiar și mașinile deja explodate vor mai bubui odată. Mașini zburătoare. Chitty Chitty BB sau Chitty Chitty Bang Bang este un cod inspirat după filmul cu același nume din 1968, care are în prim plan o mașină zburătoare. În joc, mașinile plutesc în aer și se pot controla ca avioanele. Acesta poate fi dezactivat dacă este scris încă o dată. Mașini invizibile. A nice set of wheels, sau un set frumos de roți, este un cod care face ca doar roțile de la mașini să fie vizibile. Acesta poate să fie dezactivat de asemenea. Codul nu este prezent în Definitive Edition. Condus îmbunătățit. Corners Like Mad ne face să luăm orice cotitură ca un profesionist sau ca un nebun. Condusul în general este mult mai dinamic, iar dacă folosim butonul de claxon, mașina va sări. Și aici există opțiunea de a dezactiva codul dacă îl introducem din nou. Mai multă poliție, vă rog! More Police Please crește nivelul de Wanted cu 2 stele de fiecare dată când îl introducem. Fără poliție, vă rog! No Police Please ne scapă de poliție complet, indiferent de câte stele avem. Vreme frumoasă. Skin Cancer for Me se traduce în cancer de piele pentru mine. Puțin cam exagerat, dar codul face ca vremea din joc să fie însorită, cu puțin nori. Vreme norată. Dacă spunem I like Scotland, înseamnă că doar ne place Scoția, așa că vremea devine norată. În schimb, I love Scotland face ca vremea să fie furtunoasă, pentru că iubim Scoția și vremea ei specifică. Ceață. Dacă vrem să nu mai vedem nici 2 metri în față, putem folosi codul PSUP și o ceață densă ca supa de mazăre apare în joc. Gameplay rapid.
Timpul zboară când te distrezi, așa că dacă introducem codul Time Flies When You, gameplay-ul jocului devine de 2 ori mai rapid. Putem să mai amplificăm încă o dată asta dacă îl introducem din nou. Gameplay lent. Același lucru, dar pe invers, se întâmplă când folosim codul BORING cu 5 de O. Viteza jocului este înjumătățită, făcând totul mult mai lent și plictisitor. Dacă mai facem asta încă o dată, jocul abia se mai mișcă. Timp accelerat în joc. Codul Mad Weather, sau vreme nebună în română, face ca timpul din joc să treacă extrem de repede. Se poate opri această trecere accelerată băgând din nou codul în joc. Revolta NPC-urilor. It's All Going Mad face ca toate NPC-urile să o ia razna și să se bată random. Bineînțeles, pot să vină să ne ia și pe noi la umăr. Acesta este unul dintre codurile permanente care nu poate fi dezactivat în niciun mod, așa că, din nou, recomand să nu salvați jocul după ce îl folosiți. Nimeni nu mă place. Nobody Likes Me le induce o stare de ură NPC-urilor față de Claude. Aceștia vor veni să ne bată imediat cum ne văd. La fel ca la codul anterior, acesta este permanent și nu poate fi dezactivat în niciun fel. Nu salvați dacă nu vreți să jucați pe hardcore. Arme pentru toți. Weapons for All le dă arme random tuturor cetățenilor, mai puțin membrilor din diverse găști, pentru că au deja arme, și prostituatelor. Acest cod poate fi dezactivat. Schimbarea înfățișării. I like dressing up, sau pe românește îmi place să mă îmbrac, îl face pe Claude să-și schimbe înfățișarea. Modelul caracterului este înlocuit cu cel al unui NPC comun de pe stradă. La un moment dat, dacă tot schimbăm, vom reveni la modelul lui Claude. Din păcate, în cutscene-uri nu apare modelul schimbat, deși acesta rămâne și după. Modul de gore. Despre asta am vorbit și în Iceberg. Nasty Limbs Cheat activează modul de gore și chiar s-ar traduce în cod pentru membre grotești sau ceva de genul. Asta face ca NPC-urile să poată fi dezmembrate de gloanțele noastre sau explozii. Pe versiunea originală de PC, acest cod este deja activat de la sine, așa că nu se întâmplă nimic dacă îl tastăm noi, mai ales că nici nu există un mesaj care să confirme că s-a activat codul. În Definitive Edition nu există acest cod, din păcate. Și cam astea au fost. Sper că v-a plăcut acest clip mai scurt și poate ați mai aflat ceva nou. Mă gândesc să procedez așa la toate GTA-urile la care o să fac Iceberg. Aștept și părerea voastră în comentarii. Nu uitați să dați like, să vă abonați dacă nu v-ați abonat deja și dacă vreți să mă susțineți mai mult și pentru beneficii în plus, puteți să dați join pentru a deveni membri ai canalului. Mulțumesc mult că v-ați uitat și ne audem data viitoare. Ciao-les! By the way, în versiunea de Definitive Edition avem codul Konami, pe care, dacă îl introducem, îi va face capul mare lui Claude. Dar și a NPC-urilor. Crazy. Și nu, din păcate, nu apare și în cutscene-uri capul mare. Unlucky.